Te-ai hotărât? Da. Ok. Ce culori are aplicația ta? Albastru, galben, verde și roz. Gata? Ok. Negru și verde. Ok. Aplicația ta are un chat? Da, și chiar poți face multe lucruri. Ok. Aplicația ta conține muzică, alte chestii. Ce conține, gen? Ce te ajută? Muzică. Ok. Cu aplicația ta pot afla chestii? Da, poți afla Îmi chestii. pot găsi prieteni? Da. Oriunde ar fi? Oriunde. Ok. Cu aplicația ta pot căuta exact ceea ce îmi doresc? Să ascult sau... Da. Ok. Cu aplicația ta pot să văd cumva ce muzică ascultă lumea, numărul lor de telefon. Da. Ok. Tu ce aplicație ești? Ești cumva Spotify? Da. Tu ești cumva Bump? Da. Cu aplicația BAM puteți face mult mai multe chestii. Cum am spus, puteți să vă găsiți prietenii oriunde ar fi. Puteți să vedeți ce muzică ascultă, le puteți trimite stickere, chiar personalizate de voi. În caz de v-ați pierdut de prietenii voștri la un festival, într-un parc sau oriunde ați fi într-un loc aglomerat, le puteți da bazi. Sau vă puteți da eta până la ei. Exact. Și puteți chiar să vedeți timpul estimat în care veți ajunge la ei. Mai pe scurt, aplicația BAM le are pe aproape toate.